Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou video pe acest canal. Astăzi sunt aici alături de tovarășii mei și vom merge din nou la o casă părăsită. Va trebui să parcurgem drumul pe acest câmp care ține cam 1 kilometru, să spunem așa. Sper că v-a plăcut videoul anterior, cel cu cealaltă casă abandonată. Aici la această casă vom avea și un etaj, nu? Putea vacă. În care nu putem să urcăm la etaj, deoarece nu sunt scări. Asta este chiar prima oară când mergem la această casă după câmp. Prima oară pentru voi. Și de mai fost. Exact. Totuși e un drum cam... nu e nasol, dar sperăm doar să nu fie... Sperăm doar să nu fie câini, că n-ar fi prea tare. Nu sunt. Totuși văd că pe aici au fost și niște urme de mașini, probabil înainte mai mergeau mașinile pe aici. Și cam asta, sperăm să nu fie câini și nici boschetari. Ce? Asta zic. Avem acolo aproape un apus. Eu? Aproape apune soarele. Totuși am vrut să mergem mai pe noapte ca să fie mai scary. Cred că o să avem ceva de mers. Revenim după drum, mai din față. Haideți că am ajuns aici într-un punct în care ne rătăcisem puțin, dar e ok. Mai avem foarte puțin. Dă-i zompele. Sunt două. Una e acolo, una e acolo. De ce nu am drept aici? Acolo ar trebui să fie casa. Da, și dă-i și un pic mai în stânga. Acolo. Acolo e una și dă-i mai în stânga un pic. Băga puțin. Și acolo. Da, exact. Așa, hai să o luăm. Mai avem, cred că 500 de metri. Ce mă? Nu o luăm drept pentru că este... Sunt burieni. Acum o să luăm în partea aceasta. Și vă ținem la curent pe parcursul drumului. Revenim. Haideți că ne-am apropiat din ce în ce mai mult. Aici mai avem încă o casă. De fapt nu o casă, e ceva turn. Iar în partea aceea avem, este casa acolo. Iar aici am ajuns undeva în sectorul 3. F2, haide. Sectorul 2 sau 3, nu știu sigur. Iar acolo, în față, ne îndreptăm spre casă. Aici am găsit un teren de fotbal abandonat. Foarte interesant. Revenim când ne apropiem mai mult de casă. Am ajuns aici. Din spate am venit de unde era terenul abandonat. Aici avem prima casă, cred. Nu știu dacă e chiar o casă, dar o să intrăm. Din câte văd, deja sunt câteva petru de bere. Haideți să intrăm puțin în ea. Aici jos n-ai ce să vezi. Lăsați că intri prima oară. Aveți grijă aici la scări, că Mamă, scările astea sunt puțin cam dărăpânate. da, Nicola să dă la filmeze. Ok, haideți că am ajuns aici. Ce e acolo? E interesant. E mișto pe aici. Cam așa se vede de aici de sus. Mamă, cam ciudat, asta pare că a ars. Da, l-am făcut asta, casa asta. 100.000. Bine, hai. Uite, de partea aia de Nicu. Bă, sunt mânări aici, de unde? Am luat foc asta. A murit cineva aici? Cred. Haideți. Hai să mergem. Go. Cam așa e aici. Acum coborăm jos. Se aud câțiva câini. Acum haideți că revenim de la a doua casă. Am ajuns aici la a doua casă. O să filmez puțin mai repede pentru că mi se consumă camera. După cum vedeți, cam multă iarbă pe aici. O să încercăm să intrăm puțin aici înăuntru. Pare că a cam luat foc aici. După cum vedeți, e totul negru.
Aici cred că a luat foc, bă, ceva. Acolo, aici sunt. Haideți să mergem și la a doua intrare aici. Am fost în casa asta din 2023, a scris cineva aici. 2023. Uitați aici numai... Bă, aici... Mă merg unde nu e nicio pentagramă pe pereți. Bă, ia uitați aici. Ia uitați. Cam așa arată aici. Uitați aici. Uitați aici. Uitați-vă aici. Eu zic că este ciudat aici în loc. Un om cu coasa. Pachete de țigări pe jos. Mai avem vreo intrare? Da. Acum, haideți să mergem și la următoarea intrare. Wow, ce creepy. Dă-te ralul puțin. Creepy rău. Intrăm. Aici numai desene ciudate, un pet de bere. După cum vedeți, așa față zâmbitoare de dacă vii noaptea. O să sperii. Rău. Cam așa aici, aici nu știu exact ce este. Aici avem, nu știu exact. Totuși, puțin cam creepy să vii aici noaptea, oricum deja ne-a prins noaptea puțin. Aș urca. Haideți să vedem acum. Bă, aș urca sus, vrei să încerc? Dar nu pot să urc. Nu pot să mă... Acum să vedem Petruț, hai sus. dacă vrea să încerce vărămiu să urce sus acolo. Ține un pic, te rog frumos. Ține un pic. Haideți că revenim. Haideți că acum încearcă tovarășul să urce acolo sus. Bravo. Să sperăm că și poate. Auzi cum mai cobori după? E simplu, vere, nu e decât 2 metri distanță. Bă, haide! Hai mă că poți, hai Petre. Hai că Hai Petruț, hai Petruț. Hai că poți! Hai că Se poți! cam chinuie vorul să urce acolo sus, dar e ok. Cu putere! Hai cu mine. Asta nu pot. Nu pot. Să-i trimiți pozele ăsta, că am făcut și Da, din păcate, acolo se aud niște oameni care probabil joacă fotbal. Auzi, Petruț, mă faci și pe mine! Am încercat aici o schemă, dar nu prea ne-a reușit. Ia, ține puțin. Te rog frumos. Acum, ia, acolo sus nu pare a fi nimic. Cam acestea au fost locurile abandonate. Da, nu poate să urcă la sus. Vărul meu nu cred că poate să urce acolo sus. Cam acesta a fost treaba pe aici. Dacă vreți mai multe videoclipuri cu locuri abandonate, nu uitați să dați un like, un subscribe. Hai că aproape a urcat. Și cel mai probabil o să ne vedem data viitoare cu un nou clip.